Bun găsit, dragii mei, la un nou video. De această dată, aferent unui eveniment astral ce va avea loc pe data de 17 octombrie, un eveniment important. Am să vă explic în cele ce urmează și de ce este atât de important. Este vorba despre faza de lună plină din zodia Berbec. Dragilor, înainte de a începe, vă invit să vă abonați acestui canal în cazul în care n-ați făcut acest lucru deja și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. De asemenea, dacă doriți să urmăriți mai multe despre activitatea mea, mă găsiți pe paginile de Facebook, Instagram și TikTok cu terapie prin astrologie și pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro, iar la secțiunea magazin veți găsi toate serviciile astrologice pe care eu le pun la dispoziție pentru voi, astfel încât să aveți posibilitatea de a aprofunda tot ce are legătură cu studiul individual în ceea ce privește legătura cu astrologia. Dragilor, haideți să vedem ce ne pregătește acest eveniment astral important. Faza de lună plină din zodia Berbec, ce va avea loc pe data de 17, așa cum v-am spus, aduce în viețile noastre destul de multă agitație. De ce? Pentru că ea încheie un ciclu de 6 luni în care a trebuit să ne focusăm pe propria individualitate. În data de 8 aprilie a acestui an a avut loc eclipsa solară pe fază de lună nouă din zodia Berbec. Atunci s-au inițiat anumite lucruri legate de străinătate, de relația noastră cu străinătatea, de legătura noastră cu studiile înalte, cu tot ce are legătură cu zona de spiritualitate și de explorare a unor noi orizonturi, dar și a relațiilor la distanță. Așadar, faza de lună plină din Berbec, ce va avea loc în data de 17, ne vorbește despre încheierea unui ciclu de 6 luni de zile. Așa cum am mai spus și în videourile anterioare legate de faza de lună plină, această lunație vorbește despre încheierea ciclului lunar. Reprezintă un apogeu emoțional. Prin urmare, puteți resimți în această perioadă stări de nervozitate, de agitație, de irascibilitate, de nerăbdare, lucruri care, bineînțeles, pot deveni apăsătoare. Este posibil chiar să nu reușiți să vă odihniți așa cum ar trebui, să vă apese tot felul de stări, de angoase, să aveți senzația că nu vă regăsiți în propria persoană, în propria existență. Este firesc pentru că această lunație are loc într-un semn de foc, în zodia Berbec, care ne vorbește despre inițiativă, despre ambiție, despre determinare, despre impuls și despre ideea de a acționa, da? De a trece la fapte. Atunci când a avut loc eclipsa solară din data de 8 aprilie, practic am demarat un nou proces în ceea ce privește relațiile. Acest eveniment astral ne-a vorbit despre ideea de a ne ocupa de propria dezvoltare personală, de a fi mai atenți la modul în care noi învățăm lucruri, la modul în care noi dăm atenție propriei noastre structuri astfel încât să devenim din ce în ce mai buni. Acest lucru ne influențează direct și calitatea relațiilor cu cei din jurul nostru. Așadar, dacă refuzăm să corectăm acele chestiuni la noi care nu funcționează atât de bine sau dacă întâmpinăm rezistență la schimbare și la a învăța lucruri noi, din nou aceste lucruri ne vor afecta modul în care noi interacționăm cu oamenii din jurul nostru și cu precădere în relațiile de cuplu. Așadar, acolo unde lucrurile s-au neglijat, unde nu s-a acordat atenția cuvenită acestor chestiuni, ei bine, această fază de lună plină din Berbec vine cumva să încheie un anumit ciclu. Deci am avut acest răgaz de 6 luni de zile în care a fost nevoie să ne concentrăm pe propria persoană, pe propria evoluție, pe ceea ce avem real de lucrat cu noi înșine, astfel încât să progresăm și să îmbunătățim calitatea relației cu noi înșine, dar și cu cei din jurul nostru. De asemenea, este important să vă reamintiți, să vă întrebați ce anume ați inițiat în acea perioadă. Ce se întâmpla cu voi în luna aprilie a acestui an? În ce punct al vieții voastre vă aflați? În ce punct al relației de cuplu vă aflați? Acolo unde este cazul, bineînțeles.
în ce punct al studiilor voastre vă aflați și așa mai departe. Este benefic să faceți o retrospectivă și să vă gândiți cu claritate la ce anume s-a petrecut cu voi în acea perioadă, cum v-ați simțit în acea perioadă, ce anume a ieșit la suprafață atunci, astfel încât să puteți corela cu modul în care vă simțiți în prezent, cu ceea ce se petrece în viața voastră la ora actuală, deoarece faptul că nu ați acționat benefic, sincer, onest, autentic și cu mult curaj atunci, acum își va spune cuvântul și din păcate veți avea tot felul de stări neplăcute, da? În cazul în care nu ați înțeles ce ați avut de făcut atunci și nu ați gestionat înspre binele vostru energiile de atunci, acum este posibil să vă simțiți destul de neplăcut, tocmai pentru că vine acea facturică, dacă pot să spun așa, da? Vine nota de plată. Așadar, faceți această autoanaliză, vedeți mai clar ce anume ați evitat în acea perioadă, ce anume ați băgat sub preș, ați zis, lasă că nu e momentul acum, lasă că mai trag puțin de timp astfel încât să fiu eu sigur că e ce trebuie. Ei bine, așa cum v-am mai tot spus în videourile mele, energiile sunt extrem de accelerate de câțiva ani încoace și vor fi din ce în ce mai accelerate. Evenimentele astrale care au loc sunt din ce în ce mai intense, astfel încât la nivel energetic, la nivel celular, noi să resimțim toate aceste lucruri, tocmai pentru a produce acea schimbare, acea transformare interioară de care avem nevoie, astfel încât să facem saltul, să progresăm. Bine? Cine nu înțelege aceste lucruri, cine refuză să înțeleagă ceea ce se întâmplă, din păcate va avea de suferit, da? Pentru că lucrurile se complică din ce în ce mai tare dacă nu le acordăm atenția cuvenită. Această fază de lună plină din Berbec are loc în sfera comunicării, a relației cu frații, cu verișorii, cu vecinii, cu persoanele cumva apropiate de vârstă sau în jurul vârstei noastre, cu modul în care gândim, cu tiparele de gândire formate de-a lungul timpului, dar și cu ideea de informație. Da? Încercăm să vedem, ok, cum mă simt eu în acest punct al vieții mele, cât de multe lucruri știu, pe ce mă bazez, care sunt resursele intelectuale, informaționale, relaționale pe care eu am reușit să le colectez în acest timp și pe care mă pot baza astfel încât să-mi construiesc un parcurs evolutiv sănătos și foarte bine structurat. Deci urmează cumva așa o serie de întrebări pe care ar fi benefic să vi le adresați, întrebări precum cine sunt eu în planul cunoașterii, ce știu eu cu adevărat, la ce sunt eu bun cu adevărat, ce ar trebui să învăț și să aprofundez mai mult, de ce mă simt frustrat în propria existență, de ce mă cert cu toți cei din jurul meu, de ce mă nemulțumește profund felul în care gândesc și în care comunic, de ce mă simt nemulțumit în relația de cuplu, acolo unde este cazul. Dacă nu există o relație de cuplu, de ce sunt singur? Ce anume fac greșit? Sau ce anume din comunicarea mea sau din modul meu de a relaționa este greșit sau cumva nebenefic și mă îndepărtează de o potențială relație de cuplu. Deci este o perioadă în care să ne punem întrebări astfel încât să beneficiem de conștientizările care vin odată cu acest eveniment astral, astfel încât pe următoarea fază de lună nouă să putem implementa, să putem iniția anumite direcții, astfel încât să ne fie mai clar ce avem de făcut, să ne așezăm mai bine în propria existență. Deci, pe durata acestei lunații este bine să conștientizăm și să ne eliberăm, da? Să dăm voie emoțiilor, sentimentelor, trăirilor să fie, pur și simplu. Chiar dacă ele sunt mai neplăcute, important este să le dăm voie să se elibereze, da? Să găsim acea supapă prin care să le lăsăm să iasă la suprafață, astfel încât să nu răbufnim, să nu facem implozie, să nu ne certăm cu toți oamenii din jurul nostru și să stricăm relații importante din viața noastră. Dragilor, vă invit să-mi rămâneți aproape în cele ce urmează pentru a afla cum va influența luna plină din Berbec fiecare semn zodiacal în parte. Dragi berbeci, voi sunteți vedetele acestui eveniment astral.
Este important pentru voi să conștientizați real ce s-a întâmplat cu voi în data de sau în jurul zilei de 8 aprilie a acestui an, atunci când a avut loc eclipsa solară din semnul vostru zodiacal, așa cum v-am povestit și în partea de intro, deoarece este benefic să înțelegeți în ce fază vă aflați în acel moment al vieții voastre, pentru că atunci s-a dat startul unui nou ciclu care se va încheia pe data de 17 octombrie, odată cu faza de lună plină din semnul vostru zodiacal. Așadar, introspecție, luați-vă o foaie și un pix și încercați să vă notați, să vă amintiți exact ce făceați în acea perioadă, în luna aprilie, în ce stare vă aflați, care erau gândurile care vă încercau în perioada respectivă, ce experiențe traversați, inclusiv din punct de vedere relațional, dar cu precădere ce anume vă nemulțumea fundamental la propria persoană. Deci încercați să vă reamintiți ce s-a întâmplat atunci, care era starea voastră de spirit, ce anume ați încercat să începeți să îmbunătățiți la voi, ce ați încercat să inițiați în acea perioadă, da? Deci cumva faceți această analiză astfel încât să vă dați seama ce anume se va încheia în această perioadă, pentru că se vor încheia lucruri, da? Fie că este vorba de o relație, fie că este vorba despre o anumită mentalitate, un anumit comportament, poate chiar un anumit job acolo unde este cazul, așa că acceptați lucrurile așa cum vin către voi, mai ales dacă ele se simt foarte intens și dacă vă dați seama că a venit momentul real pentru o schimbare, dați voie schimbării să aibă loc. Nu mai opuneți atâta rezistență. De asemenea, tot luna va interacționa cu Chiron, care se află în semnul vostru zodiacal și care actualmente este și în poziție aparent retrogradă, ceea ce înseamnă că va accentua și mai tare nesiguranța de sine. Veți avea senzația că nu mai știți nimic sau că tot ceea ce ați încercat să faceți până în acest moment al vieții voastre sau tot ceea ce ați încercat să învățați din punct de vedere al studiilor, da? Parcă nu vă mai găsiți rostul, parcă nu aveți senzația că ați uitat tot sau că ceea ce știți nu e suficient sau că ceea ce știți nu este corect. Și tot așa, deci pot apărea destul de multe întrebări existențiale în această perioadă pentru voi, iar acest lucru să aducă o stare și mai mare de nervozitate pe lângă cea caracteristică, o stare de anxietate, de neliniște, v-am spus, e posibil să nu vă odihniți cum trebuie, să aveți senzația că urmează să se întâmple ceva și nu știți ce. Ei bine, toate lucrurile astea de fapt reflectă ideea că nu sunteți ok cu voi înșivă, că nu v-ați ocupat așa cum ar fi trebuit de propria persoană. Ați neglijat să învățați lucruri, ați neglijat să acordați atenție acelor chestiuni de profunzime, da? Le-ați luat așa din mers, superficial și ați zis, lasă domne că mă descurc eu pe parcurs, o-i vedea eu ce va fi. Ei bine, lucrurile nu stau chiar așa, lucrurile au nevoie de o structură, au nevoie de o organizare, au nevoie ca ele să se sedimenteze, iar pentru toate aceste lucruri este nevoie de răbdare. Răbdarea care este o virtute mai ales pentru voi, așa că aveți ceva de furcă în perioada aceasta, pot ieși la suprafață tot felul de secrete, de chestiuni care fie v-au fost ascunse, fie au fost ascunse de voi și acum practic se sparge buba, ca să spun așa, și ele ies la suprafață, vor fi dezvăluite, lucru care bineînțeles este neplăcut. Poate ați făcut anumite cheltuieli impulsive despre care n-ați discutat, iar acum ele cumva vă ajung din urmă. Poate că ați greșit în raport cu partenerul de cuplu, poate că ați mințit cu anumite lucruri, indiferent despre ce este vorba, ele vor ieși la suprafață destul de intens. Aveți nevoie să vă restabiliți și să vă reorganizați sistemul de valori și de principii, să fiți mult mai structurați în ceea ce credeți, în a vă exercita mai mult abilitățile native în planul material al vieții voastre, dar și în planul emoțional, bineînțeles, să fiți ceva mai... să căpătați acea diplomație și acel tact pe care le are zodia voastră opusă și anume zodia balanță. Deci aveți nevoie să căpătați acolo din eleganța balanței, astfel încât să vă echilibrați puțin în plan personal. Așadar, pentru voi, dragii mei, acest eveniment astral vă solicită foarte tare, vă testează relațiile cu cei din jur, vă testează răbdarea, vă testează corectitudinea, autenticitatea,
siguranța de sine, perseverența și tot așa. Deci vă testează destul de tare, înarmați-vă cu această răbdare pe cât puteți, în dozele în care puteți. Important este să vă dați răgazul de care aveți nevoie și să încercați pe cât posibil să fiți blânzi cu voi și cu toate tranzițiile acestea prin care treceți. Vă pup! Pentru voi, dragi nativi ai zodiei Taur, această lunație vă invită să reflectați asupra modului în care v-ați desprins sau nu de acele chestiuni din copilăria voastră, de modelul parental, de modul în care v-au afectat anumite experiențe din copilăria voastră. A venit momentul să aduceți o schimbare semnificativă, să preluați frâiele propriei voastre existențe, astfel încât să nu vă mai ascundeți în spatele scuzei că ați avut anumite traume care v-au marcat profund existența, că ați avut anumite lipsuri și tot așa. A venit momentul să deveniți poate mult mai responsabili, mult mai asumați cu faptul că sunteți adulți și că acum puterea este real în mâinile voastre și de voi ține să vă restructurați, să vă reorganizați viața voastră de familie, căminul vostru, raportarea pe care o aveți la ideea de familie. Poate că unii dintre voi încă nu v-ați format o nouă familie și atunci sunteți așa în derivă și este un moment bun în care să reflectați la acel de ce. De ce am ajuns până în punctul ăsta și eu nu am familia mea? Da? Ce mă reține? Ce anume din mine nu funcționează optim? De ce funcționez încă sau de ce mă raportez încă la viață din perspectiva copilului meu interior? De ce nu mă simt adult în propria viață? De ce nu pot să-mi asum ideea de familie, de relație, de responsabilități? Deci pot apărea astfel de întrebări, pot apărea astfel de gânduri care să vă aducă la suprafață emoții reprimate în această direcție și pe care să încercați pe cât posibil, bineînțeles, să le treceți printr-un filtru și să le cerneți, să vedeți ce anume rămâne și ce anume pleacă. Dacă vă aflați, dacă aveți deja o familie formată, este foarte posibil să aveți senzația că nu vă regăsiți, că nu vă găsiți locul în această familie, că nu sunteți văzuți așa cum v-ați dori, că nu sunteți acceptați, că nu sunteți înțeleși așa cum v-ați fi dorit voi. Dar întrebarea este tot către voi. De ce vă simțiți așa? Ce anume îl face pe celălalt să nu vă acorde atenția de care aveți nevoie? Poate că activați într-o zonă de egoism, într-o zonă de egocentrism, într-o zonă de nepăsare în care poate doar așteptați laude, ovații și așa mai departe. Sau în cazul în care simțiți că faceți prea multe și totuși nu sunteți apreciați, din nou ține de stima de sine, poate nu vă valorizați suficient, poate că nu știți să puneți anumite limite mai clare față de familia voastră, astfel încât să căpătați respectul de care aveți nevoie. Deci, oricum ar fi, este benefic pentru voi să fiți mult mai atenți la aceste lucruri și să încercați pe cât posibil să le conștientizați și mai bine și să luați măsurile necesare. Nu vă grăbește nimeni, dar totuși nu o să mai puteți prelungi foarte mult această mentalitate. Așa că vedeți ce n-a funcționat în copilăria voastră, vedeți ce n-a funcționat în modelul parental pe care l-ați avut și încercați pur și simplu ca în viața voastră personală, în noua voastră familie, în căminul vostru, să nu repetați aceleași greșeli. Înțeleg că nu este simplu, dar conștientizarea este primul pas către a schimba ceva fundamental. Mult succes, dragii mei! Pentru voi, dragi gemeni, această fază de lună plină din Berbec vă va atrage atenția asupra relației cu copiii, acolo unde este cazul, bineînțeles. În cazul în care nu aveți încă copii, poate vă veți gândi mai mult la ideea de a vă responsabiliza mai mult sau de ce nu ați reușit să aveți copii până în acest moment, bineînțeles dacă nu sunt probleme medicale sau de altfel. Sau ce anume vă împiedică să vă asumați această responsabilitate. În semnul vostru zodiacal se află Jupiter, marele benefic, care actualmente se află în poziția aparent retrogradă, ceea ce înseamnă că energia sa cumva este ceva mai constrânsă, astfel încât noi să avem posibilitatea să reflectăm mai mult asupra resurselor noastre. Să înțelegem mai bine, pentru că Jupiter are tendința de a expanda, de a mări lucrurile, da? De a le amplifica.
Și atunci, în această raportare, da, de mers aparent retrograd, încearcă cumva să atragă atenția, să semnaleze problemele care se află în segmentul vieții în care el tranzitează. În cazul vostru, a relației cu copiii, a relației cu copilul interior, cu creativitatea, cu banii, pentru că este foarte posibil să constatați că ați risipit foarte multe resurse financiare, că ați profitat de pe urma cuiva, că ați încercat să alegeți scurtături și acum vine cumva nota de plată. Dacă nu v-ați ocupat cum trebuie de copiii voștri, dacă i-ați neglijat, dacă nu i-ați ascultat, nu i-ați înțeles, nu ați căutat o cale prin care să ajungeți la ei, ei bine, acum din nou aceste lucruri se pot întoarce către voi cu destul de multă intensitate, tocmai pentru a vă arăta unde ați greșit. Este important să vă păstrați deschiși și să înțelegeți că fiecare om greșește și important este să conștientizăm acolo unde greșim, astfel încât să putem îmbunătăți. Așadar, încercați să lăsați puțin ego-ul deoparte, orgoliul excesiv și această tendință specifică zodiei Gemeni de a considera că aveți tot timpul dreptate, că dețineți adevărul suprem și tot așa, și încercați pe cât posibil să fiți mai smeriți în următoarea perioadă, astfel încât să puteți observa cu o mai mare claritate, cu o mai mare atenție ce anume aveți de corectat în acest segment al vieții voastre, cum puteți îmbunătăți calitatea relației cu cei mici sau cum vă puteți construi o relație care ulterior să ducă la stabilitate și la ideea de a avea copii, sau la modul în care puteți gestiona mai bine relația cu copilul interior și cu toate rănile cu care a venit această relație de-a lungul vieții și de asemenea cum puteți gestiona mai bine relația cu banii. Așa că este o perioadă intensă aceasta care vă solicită destul de mult din punct de vedere emoțional, însă dacă veți găsi răbdarea și răgazul pentru a integra toate aceste lucruri, cu siguranță veți depăși cu bine această perioadă. Mult succes! Pentru voi, dragi raci, clar acest eveniment are un impact puternic asupra voastră pentru că luna este guvernatoarea voastră. Așadar, indiferent în ce semn zodiacal se află sau în ce fază a lunii se află, ea vă influențează. Cu atât mai mult cu cât această lunație are loc tot într-un semn cardinal ca și voi. Pe voi această lună plină din Berbec vă atrage așa un semnal de alarmă asupra vieții voastre de zi cu zi, asupra rutinei voastre zilnice, a cotidianului. Tot ce are legătură cu jobul vostru, cu activitățile zilnice, cu relația cu familia, dar și asupra relației cu corpul vostru fizic, cu tot ce înseamnă sănătatea corpului fizic. Poate că a venit momentul să vă faceți un set de analize, să vă faceți niște verificări, chiar dacă nu vă simțiți rău sau nu aveți anumite semnale din acest punct de vedere, poate că ar fi momentul să faceți pur și simplu niște analize de rutină. De asemenea, este posibil să reflectați mai mult în această perioadă asupra resurselor financiare, asupra norocului vostru financiar, asupra modului în care vă raportați la ideea de bani, cât de bine îi gestionați, cât de mulțumiți sunteți de veniturile voastre, în cazul în care nu sunteți suficient de mulțumiți, ce puteți face mai bine astfel încât să sporiți acest lucru. Ideea este că în cazul vostru chiar norocul vi-l faceți cu mâna voastră, adică cât sunteți de muncitori, de chibzuiți, de atenți, de, să zic așa, perspicace în tot ce înseamnă parte de investiții, cu atât veți avea o stabilitate financiară mai mare. Așa că atenție la aceste lucruri, voi îl aveți și pe Marte actualmente în semnul vostru zodiacal, iar acest lucru, pentru că el formează un aspect destul de tensionat cu Pluto retrograd din Capricorn, semnul opus vouă, asta înseamnă că se poate produce o transformare puternică în relațiile de cuplu. Deci s-ar putea să vă simțiți așa cumva împuterniciți, să acționați într-un mod extrem de curajos în relațiile de lungă durată, că vorbim de căsătorii, că vorbim de parteneriate de lungă durată, că vorbim de parteneriate de afaceri de lungă durată. Cert este că nu mai suportați, ați ajuns așa cumva la un capăt de linie, vi s-a umplut paharul și s-ar putea să răbufniți și să aveți și curajul necesar,
astfel încât să transformați ceva profund în relația de cuplu. Pentru unii dintre voi pot exista finaluri bruște, da? Un divorț, o separare bruscă, o pauză. Pentru alții poate exista o schimbare, o transformare de comportament, adică pur și simplu comportamentul vostru să se transforme radical în raport cu partenerul de cuplu, iar acest lucru, bineînțeles, să șocheze, însă este clar că în cazul vostru a venit momentul de a schimba ceva fundamental în felul vostru de a fi și de a acționa diferit. Deci vi se cere să acționați diferit, pentru că voi aveți tendința de a-i cocoloși pe cei din jurul vostru, din acest instinct matern, patern dezvoltat pe care îl aveți, și apoi, dacă lucrurile nu vi se întorc la fel, deci acolo unde nu există reciprocitate, ajungeți să pozați în rolul de victimă. Lucru care nu prea vă va mai fi permis. Deci va trebui să aduceți acea schimbare puternică în raportarea voastră la relațiile cu cei din jur, astfel încât să nu vă mai simțiți așa și să nu mai atrageți astfel de comportamente de la partenerii de cuplu sau partenerii de afaceri. Deci este un moment în care efectiv se trage așa un semnal de alarmă, veți avea parte de un duș rece care să vă atragă atenția asupra modului în care vă gestionați real relația de cuplu. Da? Adică poate ați lăsat prea mult de la voi, poate ați fost prea îngăduitori, poate ați fost prea dependenți de partener și din punct de vedere emoțional și din punct de vedere material. Indiferent în ce situație vă aflați, ei bine, acum este un moment care vă va cam zdruncina, dar care vine cu aceste lucruri pentru că tot voi le-ați amânat destul de mult și practic acum nu prea mai aveți de ales decât să acționați într-un mod pe care l-ați amânat pur și simplu, că voi așa în sinea voastră ați știut că trebuie să schimbați ceva, dar ați zis lasă că mai pot să duc, mai merge, pot să mai suport, până în punctul în care, da, lucrurile iau o turnură complet neașteptată. Mult succes, dragilor! Pentru voi, dragi lei, această lună plină din zodia Berbec, tot un semn de foc ca și voi, vă influențează puternic în sfera parteneriatelor de lungă durată. Fie că vorbim de căsnicii, de relații de lungă durată sau de relații parteneriale, relații de afaceri de lungă durată, colaborări și așa mai departe. Ei bine, pentru voi, dragilor, aici va avea loc un eveniment important, un eveniment pentru unii neașteptat, pentru alții foarte așteptat. Poate fi vorba de o ruptură puternică sau de o separare, de un divorț, de un partaj, de niște clarificări care este necesar să aibă loc în viața voastră pentru ca voi să puteți merge mai departe într-o cu totul altă energie, deoarece este posibil de ceva timp să tot stagnați. Este o lunație care aduce la suprafață destul de multe frustrări, destul de multe neputințe. Este posibil să resimțiți o stare de agitație și de nervozitate foarte puternică în această perioadă și să vă vină în minte tot felul de regrete, de chestiuni care să vă pună într-o postură cumva ingrată, dacă pot să zic așa, fiindcă puteți avea tendința de a răbufni pe partenerul de cuplu, sau pe oamenii din jur, pe a lansa tot felul de reproșuri, fără să înțelegeți că situația în care vă aflați a ajuns în acest punct și datorită vouă, da? Poate a faptului că ați amânat prea mult, că nu v-ați asumat anumite lucruri și tot așa. Prin urmare, este important efectiv să conștientizați ce ține de voi și ce aveți voi de făcut astfel încât să fiți bine și să acționați corect, să acționați sincer și cumva bazat și pe ceea ce simțiți, nu doar pe chestiuni, să zicem, materiale, pentru că leul este recunoscut pentru aceste atașamente ale sale vis-a-vis de partea materială, financiară a vieții, astfel încât să echilibrați puțin lucrurile, da? Să nu mai fiți atât de ancorați în acest plan 100% material și să uitați complet de sufletele voastre. Deci trebuie să vă găsiți un echilibru, indiferent cum ar fi decizia sau acel eveniment va avea loc, cu sau fără voia voastră, cu sau fără pregătirea voastră emoțională, ruptura se produce, este cazul să confruntați chestiuni din trecutul vostru pe care le-ați neglijat, pentru că, așa cum am spus și în partea de intro, pot ieși la suprafață anumite secrete, anumite minciuni
lucruri pe care fie voi le-ați ascuns față de cei din jurul vostru, fie v-au fost ascunse. Cert este că este o perioadă bună de clarificare, de confruntare, de eliberare, chiar de rupturi de acest fel, da? Acolo unde s-a adunat foarte multă tensiune, s-au adunat foarte multe frustrări, resentimente, da? Mă refer aici la relațiile foarte lungi, da? Nu la relații care sunt de 2, 3, 5 ani, da? Vorbesc la relații care sunt peste 10, 15 ani încolo și care acolo unde partenerii nu au evoluat împreună. Da? Nu înseamnă că toată lumea acum divorțează, nu înseamnă că toată lumea pune punct, ci acele relații care nu au o bază solidă sau acele relații care au fost bazate pe minciună sau acele relații unde nu mai există sentiment, nu mai există puncte comune, nu mai există valori comune și tot așa. La relațiile de acest gen mă refer. Așa că fiți atenți la ceea ce simțiți în această perioadă, chiar dacă lucrurile sunt cumva mai neplăcute, e bine să le conștientizați, să le observați, astfel încât să vă dați seama ce aveți de schimbat, pentru că fix acele lucruri care vă nemulțumesc, fix acele lucruri trebuie corectate. Așa că încercați să vă acordați acest răgaz și să fiți blânzi cu voi, să aveți răbdare cu voi și să aveți credință că lucrurile se vor așeza înspre binele vostru suprem, dragilor. Mult succes! Dragi fecioare, pentru voi luna plină din Berbec va aduce la suprafață anumite chestiuni ascunse din viața voastră intimă. Pot ieși la suprafață anumite secrete, anumite minciuni, anumite trădări. Dacă vă știți cu musca pe căciulă, dacă știți că voi v-ați trădat partenerii de cuplu, trebuie să fiți atenți pentru că aceste lucruri este foarte posibil să iasă la suprafață. Dacă însă partenerul de cuplu v-a greșit cu ceva, să fiți liniștiți că veți afla ce nedreptate vi s-a făcut. Este o perioadă în care se curăță lucrurile, o perioadă în care se eliberează tot felul de chestiuni care au stagnat, tot felul de chestiuni, așa cum am spus, care au fost ascunse. Dacă în jurul vostru se află oameni care au profitat de pe urma bunătății voastre, de pe urma planului vostru financiar sau dacă voi la rândul vostru ați exploatat pe cineva din punct de vedere financiar, ei bine, acum lucrurile se vor regla din punct de vedere karmic. Pentru fiecare dintre noi vine nota de plată, pentru că mai mult decât atât este un an de vibrație 8, cifra 8 vorbește despre cicluri karmice, despre încheierea ciclurilor karmice, de fapt despre plata noastră karmică. Așa că, indiferent în ce tabără vă aflați, dacă vă știți cei care ați greșit, atunci da, va trebui să vă așteptați și la consecințe. Dacă sunteți cei cărora vi s-a greșit foarte tare, să stați liniștiți că oricum lucrurile se aranjează din punct de vedere divin, ele se reglează pentru toată lumea. De asemenea, este benefic să fiți atenți la modul în care vă simțiți în plan intim, la modul în care vă raportați la planul intim. Vedeți că este foarte posibil să vă dați seama că nu aveți o viziune sănătoasă sau nu aveți o viziune benefică asupra ideii de intimitate. Și practic acum este un moment transformator pentru voi, care vine la pachet cu o anumită intensitate, cu o anumită dorință. Poate apărea din nou în sufletul vostru, în mintea voastră, o persoană care v-a marcat puternic din punct de vedere intim și este posibil să doriți să vă conectați la această persoană. Dacă, nu știu, ați profitat de acest segment al vieții voastre într-un mod toxic, acum lucrurile se vor cere a fi, să zic așa, curățate. Deci este o perioadă bună pentru voi în care să reflectați asupra modului în care v-ați raportat atât la intimitatea voastră, cât și la ideea de secrete, la ideea de trădare, de minciună, de chestiuni ascunse, dar și la modul în care ați gestionat partea financiară în raport cu partenerul de cuplu, acolo unde este cazul. Deci pentru voi o perioadă de clarificări în acest segment, cu destul de multe stări foarte intense, interioare, pot apărea tot felul de sentimente de vinovăție, sentimente de, să spun,
Chiar este posibil să resimțiți ideea de lașitate cumva, da? Poate că n-ați avut puterea sau determinarea să acționați la timp sau să faceți niște lucruri pe care acum le regretați. Indiferent despre ce este vorba, important este să vă dați seama ce anume nu ați făcut bine și ce anume vă nemulțumește profund, astfel încât să vă puteți remedia parcursul. Mult succes! Dragi balanțe, și voi sunteți influențate direct de acest eveniment astral, respectiv de luna plină, din semnul opus vouă, respectiv zodia Berbec. Dragilor, pentru voi, actualmente soarele se află în zodia voastră, așadar soarele formează acest aspect de opoziție cu luna din Berbec, da? Deci se află la 180 de grade una față de cealaltă. Ei bine, acest lucru arată faptul că a venit momentul ca voi să deveniți mai raționali, mai hotărâți, mai curajoși, da? Iar berbecii să devină mai emoționali, mai echilibrați și mai atenți la relațiile cu cei din jurul lor. Deci faceți cumva schimb de experiență, dacă pot să spun așa. Pentru voi se aduc la suprafață chestiuni atât din planul intim al vieții voastre, deci tot ce are legătură cu planul sexual, cu energia sexuală, cu anumite secrete, anumite minciuni, trădări, cu anumite nesiguranțe în acest segment, dar și cu chestiuni financiare, cu anumite sume pe care poate le-ați partajat împreună cu partenerul de cuplu și nu le-ați partajat așa cum trebuie, aveți anumite regrete. Cert este că ies la suprafață aceste umbre, tocmai pentru ca voi să le vedeți așa cum sunt, chiar dacă nu vă plac neapărat. Important este că ele se află acolo și este bine să vedeți cu ce aveți de-a face ca să puteți înțelege și să puteți vedea cum să vă așezați lucrurile ca să vă fie bine. Pot apărea anumite persoane din trecutul vostru, se reglează anumite chestiuni karmice din punct de vedere relațional, din punct de vedere intim, din punct de vedere financiar. Deci trebuie să fiți cu băgare de seamă, pentru că nu vor fi lucruri sau evenimente prea plăcute, vorbim aici de o tensiune destul de mare care se poate instala în interiorul vostru și în interiorul relației din care faceți parte, acolo unde este cazul. De asemenea, focusul va fi pe ideea de dezvoltare personală, pe ideea de evoluție, de a încerca să înțelegeți mai bine cum funcționați și cum funcționează partenerul vostru, astfel încât să îmbunătățiți calitatea relației din care faceți parte. Dacă nu vă aflați într-o relație, pentru unii dintre voi este posibil să cunoașteți pe cineva, fie în cadrul unei călătorii, fie prin intermediul rețelelor de socializare, deci o persoană care cumva să fie la distanță de voi, dar care să vă trezească interesul și pe care să o puteți percepe ca o persoană cu care să vă puneți la casa voastră, o persoană cu care să obțineți această stabilitate și acel parteneriat la care visați. Pentru unii dintre voi care sunteți deja în relații sau în relații la distanță, atunci este un moment în care să reflectați asupra modului în care vă simțiți în acest tip de relație, dacă vă mai avantajează sau nu, dacă puteți găsi totuși soluții de a fi împreună într-un alt mod sau nu. Deci această lună plină va aduce la suprafață acele sentimente reprimate pe care le aveți în legătură cu persoana de lângă voi sau chiar cu propria voastră persoană, da? Pentru că sunt anumite lucruri pe care le-ați neglijat, cărora nu le-ați dat atenția cuvenită sau ați menținut anumite relații dintr-o anumită comoditate, din complezență, din compromisuri prea mari și tot așa. Deci un moment în care să conștientizați ce anume e benefic pentru voi, ce puteți face mai bine ca să fiți mai liniștiți, mai stabili din punct de vedere intim, personal, relațional și financiar și cum vă puteți conecta mai profund, acolo unde este cazul, la partenerul de cuplu, astfel încât să liniștiți apele, dragii mei. Mult succes! Dragi scorpioni, pentru voi această fază de lună plină din semnul cu care împărțiți guvernatorul, respectiv planeta Marte, cu zodia Berbec, vă influențează în segmentul profesional
și al reputației voastre, al imaginii publice, al relațiilor socioprofesionale. Iar aici, fix pe data de 17, când are loc această lunație, Venus, care a fost în semnul vostru zodiacal, va trece în Săgetător, dar este așa, da? E la limita dintre voi și semnul vostru vecin, ceea ce înseamnă că poate exista posibilitatea unui câștig financiar subit, de a primi un bonus, o mărire de salariu, o promovare, poate vă veți face remarcați, cel puțin pentru viitor sau pentru o viitoare promovare, o viitoare recompensă financiară. Cert este că este posibil să fiți remarcați de cineva de sex opus, da? Sau de o persoană de sex feminin, ceea ce înseamnă că acest lucru poate să vă pună cumva într-o lumină favorabilă atâta timp cât vă știți corecți și curați. Dacă până acum ați avut anumite relații ascunse la locul de muncă, dacă ați avut anumite secrete cu persoane, cu colegi de la locul de muncă sau cu superiori de la locul de muncă, ei bine, aveți grijă pentru că în această perioadă ele pot fi dezvăluite. Această lunație vine la pachet și cu această posibilitate de a se afla anumite secrete, anumite minciuni, anumite chestiuni care au fost ascunse, iar acum ele pot ieși la suprafață. Așadar, dacă știți că ați făcut ceva greșit în acest punct de vedere la locul de muncă, fiți cu băgare de seamă, astfel încât să aveți și un plan de rezervă și să încercați totuși să remediați lucrurile acolo unde este cazul. Fiți atenți la posibili dușmani ascunși, da? Dușmani care stau în umbră, pe care nici nu vă gândiți, nici nu v-ați gândit că cineva v-a pus gând rău la locul de muncă. Poate fi vorba, așa cum am spus, de persoane de sex feminin. Așadar, indiferent că sunteți doamne, că sunteți domni, dacă vă știți în postura în care ați creat anumite contexte intense la muncă, dacă sunteți domn, poate, nu știu, ați neglijat pe cineva de sex feminin care a încercat să vă intre în grații, ei bine, aveți grijă ca acea persoană să nu se răzbune pe voi într-o formă sau alta. Dacă sunteți doamne și ați stârnit invidie în rândul altor persoane de sex feminin la muncă, din nou aveți grijă pentru că acestea pot fi destul de răzbunătoare, de ascunse, de parșive, da? Și să nu știți de unde sunteți loviți. Deci, o perioadă în care să fiți totuși foarte, foarte atenți cu persoanele din jurul vostru de la locul de muncă și să încercați să observați cum persoanele care se dau pe lângă voi pot fi destul de false și vă pot crea probleme pe viitor. De asemenea, pot ieși la suprafață anumite tipare din copilăria voastră, din educația voastră primară, tipare comportamentale care se manifestă în plan profesional, iar acestea să deranjeze oamenii din jurul vostru. Deci este o perioadă bună în care să vă observați cu atenție, să observați cu atenție și ce se întâmplă în jurul vostru, astfel încât să treceți cu bine peste această perioadă intensă, dragilor. Mult succes! Pentru voi, dragi săgetători, această lunație vă va pune în gardă cu ceea ce înseamnă contextele voastre sociale, prietenii voștri, anturajele voastre, colegii și persoanele cu care vă petreceți timpul liber, dar și asupra obiectivelor voastre pe termen mediu și lung. Voi aveți nevoie să vă concentrați mult mai mult pe ceea ce ați planificat în luna aprilie acestui an, așa cum am spus și în partea de intro, când a avut loc eclipsa solară din zodia Berbec. Deci, practic, dacă în acea perioadă ați inițiat anumite chestiuni, dacă v-ați setat anumite obiective, acum, pe această lună plină din Berbec, lucrurile se încheie, vin cumva așa ca o, să zic, testare. Ați îndeplinit tot ceea ce v-ați propus sau nu? Ați acordat atenție reală obiectivelor voastre sau nu? De asemenea, pentru voi este un moment bun în care să cerneți oamenii din jurul vostru, să fiți mai atenți cu persoanele cu care alegeți să vă petreceți timpul, cu modul în care vă raportați la evenimentele sociale, la evenimentele mondene. Deci cumva aveți nevoie să fiți mult mai selectivi, mult mai atenți, să nu mai risipiți bani pe ieșiri absolut inutile pentru voi în momentul acesta, de a nu mai petrece timpul cu ceilalți doar pentru a nu sta singuri, de a
vă găsi o calitate mult mai mare în relațiile cu ceilalți. Mai bine acceptați faptul să aveți în jurul vostru mai puțini oameni, dar de calitate, decât mulți și nesinceri sau cumva care nu au un aport real în calitatea vieții voastre, în evoluția voastră, în tot ce înseamnă partea aceasta de dezvoltare. Așa că fiți mai atenți, cumva se cere și o maturizare în acest sens în viața voastră și lăsați acele sentimente care vin din interiorul vostru și care vă arată ce persoane vă sunt benefice și ce nu, să selecteze ceea ce se întâmplă în viața voastră. Mult succes! Pentru voi, dragi Capricorni, această fază de lună plină din zodia Berbec vă afectează direct pentru că și voi sunteți un semn cardinal ca și zodia Berbec. Așadar, acest lucru pentru voi aduce în prim plan acele chestiuni din subconștient, acele angoase, acele frici pe care le aveți în raport cu anumite relații din viața voastră. Ei bine, acum pot ieși la suprafață, le puteți simți mult mai intens, poate raportarea la copii, raportarea la partenerul de cuplu pot căpăta amploare, poate exista o neliniște interioară, mai ales cu Pluto actualmente în semnul vostru zodiacal și în mers aparent retrograd. Sunteți testați pentru ultima oară în raport cu transformările pe care le-ați adus în viața voastră, în structura voastră, în caracterul vostru, în personalitatea voastră, în felul în care vă raportați la cei din jurul vostru și al modului în care interacționați cu aceștia. Este un moment în care puteți conștientiza, poate mult mai puternic, cu ce ați greșit față de oamenii din jurul vostru. De ce poate s-au îndepărtat de voi oameni de calitate, oameni poate la care chiar ați ținut, oameni pe care i-ați iubit cu adevărat și nu înțelegeți de ce aceștia s-au îndepărtat cu adevărat de voi, da? Pentru că voi cumva poate ați trăit așa într-un idealism în care, da, voi ați fost cei care au vrut binele tuturor, cei care au încercat să-i ajute pe toți, să-i ghideze, să-i învețe și tot așa. Ei bine, nu toată lumea acceptă ajutorul acesta forțat. Este bine să înțelegeți că oamenii atunci când au nevoie de ajutor vi-l solicită și atunci va fi un ajutor primit, iar și ambele părți vor avea de câștigat, ambele părți se vor simți bine cu acest lucru, decât atunci când, da, voi observați că cineva are nevoie și vă duceți forțat să-i oferiți un sfat, o părere, o sugestie și așa mai departe, iar acest lucru să vă fie întors înapoi ca un bumerang, da, de la persoana respectivă care vă spune: doamne, n-am nevoie de părerea ta, n-am nevoie de sfatul tău, nu mă interesează, ești tu în lumea ta, lasă-mă în pace. Iar acest lucru vă face să suferiți. Așa că încercați să vedeți ce anume mai aveți de transformat așa, la nivel de fine-tuning, da? Deci umblați la detalii de această dată, la un reglaj fin, asupra personalității voastre, asupra felului în care vă simțiți în pielea voastră. S-ar putea chiar să vreți să aduceți anumite îmbunătățiri în aspectul vostru fizic. Poate schimbați ceva, o tunsoare, culoarea părului, felul în care vă îmbrăcați, felul în care pentru doamne vă machiați. Poate, nu știu, începeți o dietă sau vă apucați de sport sau vă alegeți să vă odihniți mai bine, să citiți mai mult. Indiferent despre ce este vorba, cumva este posibil să încercați să vă ocupați mai mult de propria persoană, însă atenție, pentru că pot exista anumite evenimente neprevăzute în cadrul relațiilor de cuplu din care faceți parte. Pot exista finaluri bruște, separări bruște, divorț acolo unde este cazul, sau pur și simplu se poate cere o pauză pentru a vă clarifica mai bine ceea ce simțiți și gândiți în raport cu relația de cuplu. Așadar, o perioadă destul de solicitantă și pentru voi, este bine să o acceptați și să înțelegeți că este parte din structura și din parcursul vostru evolutiv și din structura voastră interioară de dezvoltare. Așadar, vă doresc mult succes și putere să uniți acest plan personal cu cel relațional și cu cel profesional, da? Pentru că Pluto în noiembrie va trece definitiv în zodia Vărsător, unde va sta 20 de ani de aici încolo. Așadar, voi va trebui ca până în acel moment să fi învățat lecțiile oferite de această energie în semnul vostru zodiacal. Mult succes! Dragi vărsători, pentru voi această fază de lună plină din zodia Berbec vă aduce în prim plan modul în care vă simțiți voi cu voi. Cum vă simțiți în pielea voastră.
cum ați reușit să evoluați până în acest punct al vieții voastre, care sunt trăsăturile de caracter la care ați lucrat și pe care ați încercat să le modelați, să le remodelați acolo unde este cazul. Pentru unii dintre voi poate că a venit momentul să schimbați ceva fundamental, inclusiv în aspectul fizic. Poate a venit momentul să vă schimbați tunsoarea, culoarea părului, modul în care vă îmbrăcați, rutina zilnică, da? Poate că aduceți în viața voastră ceva nou care să vă facă să vă simțiți mai bine în pielea voastră. Poate veți fi dorniși să învățați lucruri noi sau să citiți mai mult sau să vă puneți la punct cu ceea ce se întâmplă actualmente, să fiți cumva mai actualizați. Indiferent despre ce este vorba, aveți nevoie să vă ocupați de propria persoană. Această lună plină aduce în prim plan nevoia de autenticitate, de originalitate, de creativitate, de stimă de sine, de a vă conecta la propria persoană, de a vă acorda acel timp necesar dezvoltării personale, acel timp necesar pentru efectiv pentru a vă conecta la propria voastră persoană, pentru a vă conecta la propriile nevoi și dorințe și pentru a le manifesta ulterior într-un mod cât mai benefic și autentic felului vostru de a fi. În acest mod, pentru cei care nu se află într-o relație actualmente, veți atrage și persoana potrivită. Pentru cei dintre voi care vă aflați în relații de cuplu, da, se poate produce o transformare profundă în interiorul vostru care implicit va influența și relația de cuplu înspre bine. Pentru unii dintre voi există posibilitatea de a avea unele rupturi, da, de relații, acolo unde relațiile chiar nu mai merg, unde sunt pe final, unde există foarte multe probleme, unde baza nu este solidă, da, să vă așteptați cumva la astfel de transformări. Însă partea bună este că voi sunteți încurajați să vă focusați pe propria persoană, pe propriile voastre visuri, idealuri, astfel încât să realizați tot ceea ce v-ați propus, dragilor. Mult succes! Dragi pești, haideți că am ajuns și la voi. Această fază de lună plină din Berbec vă pune în contact cu nevoile voastre personale. Cât sunteți de stabili din punct de vedere financiar, material, emoțional, cât de racordați sunteți la sistemul vostru de valori, de principii, de credințe. Deci toate aceste lucruri pot fi aduse la suprafață în această perioadă. Este posibil să vă cam sâcâie acest lucru, dar totodată puteți beneficia de ajutorul unor persoane dragi din jurul vostru, a unor prieteni, cu precăderea unor persoane de sex feminin, cu energie feminină ridicată, care vă pot veni în întâmpinare și vă pot ajuta, vă pot fi mentori sau vă pot oferi anumite sfaturi, anumite păreri, anumite direcții de care aveți foarte mare nevoie în această perioadă, astfel încât să ieșiți dintr-un impas în care vă aflați. Este foarte posibil să nu vă mai conștientizați foarte bine calitățile, aturile, abilitățile voastre native, talentele voastre. Poate că ați fost ușor deconectați de la aceste lucruri în viața voastră, iar acum simțiți așa că v-ați înstrăinat de ceea ce știați voi că este benefic pentru stabilitatea voastră. Acum este o perioadă bună în care să conștientizați aceste lucruri și, așa cum v-am zis, învățați să cereți ajutorul, pentru că îl veți primi cu siguranță de la persoane inițiate, de la persoane care au o anumită poziție de autoritate în fața voastră, la care vă uitați cu respect, pe care le admirați. Da? Îndrăzniți să le cereți ajutorul, deoarece vă vor ajuta cu siguranță și vă vor deschide cumva noi căi spre a vă găsi răspunsurile de care aveți nevoie și spre a vă reconecta la ideea de stabilitate pe care cu siguranță ați avut-o, dar pe care cumva nu o stăpâniți în momentul ăsta foarte bine din cauza felului în care vă simțiți. Iar această lună plină, într-adevăr, duce la un apogeu emoția, sentimentul, toată trăirea, tocmai ca voi să înțelegeți ce vă doare cu adevărat. Și după aia să luați măsurile necesare pentru a acorda atenție, da, acestui segment din viața voastră. Așadar, nu ezitați să cereți ajutorul persoanelor care se află inclusiv în mediul profesional, în funcții superioare față de voi sau care au un alt statut pe care voi îl admirați. Nu ezitați să le cereți ajutorul, să le cereți părerea,
să mergeți către ei cu această deschidere, pentru că sunteți încurajați și veți beneficia de foarte, foarte mult sprijin, susținere și ajutor, dragilor. Mult succes! Bun, dragii mei, în speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca această fază de lună plină din zodia Berbec să aducă în viețile voastre toate binecuvântările, răspunsurile și soluțiile de care aveți nevoie pentru a fi bine. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare. Pa, pa!